Salutare lume! Astăzi am primit la reparat această boxă activă. Uitați și voi aici. Deci aici are partea de corecție de ton, înalte, joase, volum, intrări, ieșiri. Se poate utiliza difuzorul din interiorul lui, 100 de W în 8 ohmi. Butonul de pornire, tot. Deci am băgat-o în priză, butonul se aprinde. În momentul când îl dau mai tare, distorsionează. Așa, cine o a avut înainte, o rupt capul de la jack aici înăuntru, în mufa asta jack de 6,3. Siguranța este bună. Deci, după cum se poate vedea, tutorul ăsta e aici pe centru, are ieșirile pentru reflex și difuzorul de bas, care este undeva pe, cred că are vreo 25 de centimetri ca dimensiuni. Așa, acum am să o desfac. Deci nu știu ce are înăuntru. Acum e prima dată când o desfac. Deci acum am să-i dau grilajul jos. Deci numai îl trag puțin în afară. Da, și voi ce frumos iese. Deci cam așa au ieșit. Da. Deci cam așa arată tutorul. Tutorul este funcțional pentru că l-am testat mai înainte. Uitați și difuzorul de bas. Deci e făcut din carton, marginea asta tot din același material cu cartonul. Așa. Acum am să desfac șuruburile astea. Deci acum, după ce am desfăcut toate șuruburile, deci uitați și voi, are și aici are șaibe. Acum văd că e prins bine. Am să folosesc șurubelnița asta, ca să o desprins. Mă dau difuzorul jos. Deci uitați și voi ce se află aici. Deci difuzorul are bobina de 4 inch, sau cel puțin așa mi se pare mie că e de 4 inch sau poate să fie de 3,5 inch. Uitați aici magnetul, are portul de ieșire, deci scrie 8 ohmi. Deci aici bornele de conectare. Așa, văd că lipit, era bine dacă era cu papuci. Uitați aici partea dinăuntru. Deci are o alimentare pe transformator toroidal. Deci este antifonat tot. Înăuntru, uitați și tutorul. Așa. Deci este un tutor dinamic, se simte că are magnet pe el. Dar am să îl dezlipesc și pe asta. Deci acolo e placa de control, uitați-o. Placa de volum și de toate. Aici e placa de amplificare. Deci după cum se vede, etajul de amplificare este realizat pe perechea asta de tranzistori. Așa, deci la prima vedere totul pare să fie în regulă. Uitați filtrul de la boxă, eu acum îl văd aici. Deci are și un bec, are condensatorii pe 100 de volți. La fel și ăla de jos de acolo. Uitați așa. Bobina. Alte piese totuși nu prea văd să mai aibă. Văd atâta care firele de la partea cu ecranajul care duc aici pe placă. Acum am să desfac tutorul ăsta. Ieșe și tutorul. Acum văd și de la ce firmă e tutorul ăsta. Uitați și voi. 8 ohmi, 150 de W, horn tutor. Așa. Văd că aici e partea asta cu PCB-ul.
Aici mai are un cod pe el. Până la urmă am scos tot ce se afla în boxă. Uitați, bă, le-am pus aici pe masă, deci mi-a fost destul de greu să desfac, mai ales partea asta de radiator care era prinsă și de cutie. Uitați difuzoarele. Așa, deci ăsta l-am mai arătat. Așa. Deci față de difuzor, uitați și voi cât de lung. Și difuzorul aici, deci nu e chiar așa de greu. Uitați, bobina mai are un cod pe el aici. Așa, deci ăsta panoul l-am scos afară. Uitați cum arată pe verso. Deci cam așa arată panoul ăsta. Ca să spun așa, astea două jack-uri in și out sunt același lucru, adică se poate folosi și in și out chiar și invers. Deci astea le-am mai arătat. Așa mare aici cu 2 tranzistori. Ceva 2SC, uitați și filtru. Așa, deci aici, pe aici intră semnalul, uitați, deci ăsta e pinul pe care intră semnalul, așa, aici ăsta e pinul de la difuzor, care duce la difuzorul mare și ăsta e pinul de la tutor. Uitați voi, deci are condensatorul ăsta odată, care trece, pe urmă are bobina asta în paralel, pe urmă are și condensatorul ăsta de trecere, al doilea, pe urmă un condensator îl are pe difuzorul de bas cu bobina asta mare de aici, care e pus în serie cu condensatorul în paralel. Becul ăsta de aici protejează tutorul din înalte, care este gândit bine ca să nu să ardă tutorul din înalte. Și cam ăsta, uitați, are prins aici o bucată de carton ca să nu trepideze. Deci ăsta e transformatorul. Așa, ca o comparație, să fac comparație, uitați, deci am spun mouse-ul ăsta aici. Da, și voi, deci și mai mic decât un mouse. Așa. Da, și ce scrie pe el aici. Deci are două tensiuni de 30 de volți. Singurele tensiuni, uitați, scrie și amperajul 2,2 amperi. Tensiunea de intrare 230 de volți. Deci cam așa arată, e turnat. Aici, uitați, pe versul are bucata asta de cauciuc cu silicon ca să nu trepideze. Mai departe aici placa de amplificare. Am să îl pun așa pe radiator. Deci ăștia sunt tranzistorii finali, tip 147 și tip 142. Are senzorul de bias aici care reglează biasul după temperatură. Ăsta e un termostat care în momentul când se supraîncălzește decuplează boxa. Deci uitați și voi partea asta de la box. Deci ăsta e firul care se bagă intrare. Uitați, deci se poate folosi și ca ieșire, partea asta de intrare de aici. Deci el aici scrie speaker, dar el se poate folosi și așa, dar și așa. Deci aici rezistențele de wataj, prefinale 2SA cu 2 SC aici, se vede bine, 2 SC, mare BC-uri, făcut cu BC-uri și normal. Aici pe partea de semnal, uitați voi, tot 2SC 2235, are un LED pe placă acolo, cred că e ceva LED de protecție sau ca să consumi curentul din circuit. Deci sunt două din astea, două tranzistoare din astea 2SC 2235 pe partea de intrare, siguranțe de protecție, condensator de filtraj, da, și voi 4700 de micro pe 50 de volți. Puntea de diode, cred că este o punte de 2 amperi. Uitați și cablajul cum a fost realizat. Așa, deci uitați și voi
de la transformator cum vine. Acum am să iau aparatul de măsură și am să măsor impedanța la difuzoarele astea, să vă arăt și vouă dacă să văd și eu cam ce impedanță are. Deci impedanța lui este de 5,8, aproape 6. Așa, deci am conectat cleștii de la multimetru. Așa, acum sunt curios să văd difuzorul ăsta din alte cam ce impedanță are. Uitați, deci am pus și difuzorul din alte, are 6,7 ohmi, deci da, nu are chiar, s-o prins de difuzor, nu are chiar 8 ohmi. Deci da, asta e impedanța la tutorul din alte. Deci uitați ce a rămas blocat în mufă, capul ăsta de aici, uitați așa, ăsta a fost blocat aici în mufa asta de jack și l-am scos afară. Acum, după ce am conectat osciloscopul și rezistența asta de 4 ohm 200 de W, am conectat intrarea de la generatorul de semnal, osciloscopul, vedeți aici, am pus multimetru pe curent continuu ca să văd ce tensiune are și cam cât scade el din tensiune. Acum am să-i dau drumul. S-a aprins. Uitați curentul care îl are, 43 de volți curent continuu pe o singură ramură. Că tensiunea este dublă, deci are undeva la 2 ori 43 de volți. Deci acum încă nu-i dat drumul la semnal. Am dat drumul, uitați și voi, 200 de mV, volumul este dat la mediu, corecția de ton la fel este dată pe mediu, pe 0. Uitați, mi-a apărut aici unda sinusoidală de 1 kHz. Acum să o dau o leacă mai așa. Deci acum are 4 volți pe ieșire, deci în RMS. Acum am să ridic semnalul pe intrare. Deci uitați, am ridicat numai puțin, deci are 10 volți RMS pe ieșire și 38 de volți curent continuu pe sursa de alimentare. Deci acum tot ridic, deci deja au ajuns în clipping, uitați și voi. Deci au început să distorsioneze. Acum am observat că s-a aprins LED-ul din partea aia de acolo, dar ăsta de aici încă nu s-a aprins. Deci tensiunea este de 35 de volți. Deci a început să supraîncălzească foarte tare. Rezistența încă nu s-a încălzit. Deci 18 volți RMS pe intrare. Așa. A început să încălzească etajul final. L-am oprit. Și vă spun și de ce. Din cauza că a început să scoată o leacă de fum. De aici, din zona asta, din zona de pe partea tranzistorului. Dar din fericire nu a cedat. Uitați aici, deci tensiunea este în continuare, nu are nimic pe ieșire, să zice așa. Rezistența s-a încălzit, dar foarte puțin, deci nu foarte tare. Radiatorul ăsta frige de aici, dar frige mai mult pe partea asta de aici. O să trebuiască să prind radiatorul înapoi pe ăsta mare de aici ca să pot efectua testul ăsta într-o condiție mai bună. Acum l-am oprit. Uitați, după ce l-am oprit, uitați voi cum scade tensiunea. Deci uitați și voi, l-am prins acum înapoi pe radiatorul ăsta. Acum am conectat și aparatul de măsură. Am să-i dau drumul. Așa, 43 de volți. Acum am să-i dau drumul înapoi la semnal. Cum a fost înainte, uitați, 18, aproape 19 volți RMS. Așa, acum de fiecare dată când îl pornesc să aprinde LED-ul ăla roșu de acolo. Vedeți, ăsta la nu se aprinde deloc. Căderea de tensiune, uitați și voi, 35 de volți. Aici consumul de curent undeva la 190 de W consum. Așa.
Acum am să-l opresc înapoi. Așa, ca să iau o temperatură. Rezistențele astea de wataj s-au încins foarte tare. Aici LED-ul ăsta văd că stă aprins. Tranzistorii finale văd că s-au încălzit, dar foarte puțin, ceea ce înseamnă că temperatura se disipă foarte repede. Aici rezistențele astea s-au încălzit. Uitați, și voi tensiunea au crescut la 44,8. Deci acum am să trec la difuzoarele astea, am să le pun pe generatorul de semnal și am să-i fac o probă cu generatorul de semnal să văd cam care este frecvența lor de lucru. Deci acum am conectat difuzorul ăsta direct la amplificator, de fapt la etajul final și fără filtru, deci pe direct. Am conectat și osciloscopul, uitați aici frecvența, acum dacă dau mai tare, e 6 V RMS. Deci e la 50 de Hz acum. Transformatorul e rece, la fel și radiatorul de la amplificator. Deci pot să mai ridic semnalul. Mai tare nu-i dau din cauza că bobina ajunge la capăt, dar așa, dacă e să o iau, nu s-o încălzi deloc, deci chiar are ceva putere. Dacă nu s-o încălzi pe amplificatorul ăsta, înseamnă că înseamnă că se poate monta și pe un amplificator mai puternic. Boxa asta se poate folosi în modul pasiv pe un amplificator extern. Eu așa, după părerea mea, mai degrabă aș folosi-o ca boxă pasivă decât ca boxă activă, din cauza că boxa poate să ducă chiar și mai mulți vați decât îi poate da acest kit de amplificare. Dar nici kitul ăsta nu-i rău, până la urmă. Și așa, dacă îi dădeam mai tare, avea să înceapă să distorsioneze și distorsiunile nu sunt bune la difuzoare și la astea. La tutorul din înalte, singura probă pot să o fac decât cu sunetele din înalte, dar nu vreau să mă surzesc pe aici. Așa că, na, cam ăsta a fost videoclipul și na, sper că v-a plăcut și am să revin cu un alt videoclip destul de curând.